trăind în această parte de Europa, n-am putut avea ca limbă a culturii, a cultului, a cancelariilor, în primul rând a bisericii, că de acolo au plecat, n-am putut avea limba latină cum au avut popoarele romanice occidentale, prin simplu motiv că Imperiul Roman de răsărit a devenit un imperiu grecesc inițial. Și atunci șansa noastră era să avem ca limba a bisericii limba greacă. Asta, dacă nu s-ar fi întâmplat ca bisericile bulgară și sârbă, dar mai ales biserica bulgară, să creeze propria sa limbă de cult, în primul rând prin inventarea alfabetului glagolitic și apoi cirilic, chirilic, frații Chiril și Metodiu, cum știți, și dacă n-ar fi obținut statutul de limbă sfântă și pentru slavonă. Când s-a întâmplat acest lucru, slavii bulgari sau bulgarii slavizați, sârbii, rușii, erau mai aproape decât noi față de bizantini. Și atunci am avut ca limbă a bisericii limba slavonă, mai ales că ne-am creștinat în formă latină, cu misionari veniți de la sud de Dunăre și mărturie în acest sens sunt aproape toate cuvintele care denumesc esența cultului nostru creștin-ortodox și care sunt de origine latină sau greco-latină, spre deosebire de cuvintele care se referă la organizarea bisericii, la organizarea cultului, care sunt multe, slave, slavone, preluate din vechea limbă slavonă sau din slava ecleziastică medievală. Și atunci am fost un popor ca toate celelalte europene. Am avut o limbă a poporului în Evul Mediu și o limbă a bisericii, a culturii și a cancelariilor. Și în Occident era la fel. Numai că în Occident era latina. Dar nu trebuie să ne închipuim că un italian de la 1300 înțelegea latina care era predicată în biserică, pentru că deja diferența între ele era foarte mare. Nici un slav de la 1500 nu mai înțelegea limba slavonă. La fel era și cu românii, dar aceasta era concepția vremii. După părerea mea, slavonismul cultural a fost o ocazie de a ne integra în universalismul răsăritean și ortodox pentru noi românii. Și departe de a considera slavonismul un handicap, eu îl consider un fel de a ne manifesta într-o ortodoxie. Asta nu înseamnă că boierimea noastră, cum mai spun unii, și mai puțin în țară, mai mult peste hotare, era de sorginte slavă și vorbea limba slavă ca să se înțeleagă unul cu altul. Nu. Boierimea noastră, încă din secolele 14-15, cunoștea limba slavonă dacă era educată, dacă făcuse școli. Altminteri și boierii deja, ca și poporul, vorbeau între ei românește.